Ce-l vedem pe iHunt Like 3, asta după ce anul trecut am avut parte de primele două generații. Acest telefon vine în două variante, una cu 4G, adică iHunt Like 3 Pro și încă o variantă cu conectivitate 3G. Acesta costă 499 de lei, este disponibil în România și așa cum este și varianta cu 3G care costă 395 de lei. Pe noi însă ne interesează astăzi această versiune cu 4G și vom vedea în continuare ceea ce poate să facă acest telefon. Aceasta este cutia, ambalajul telefonului, o cutie care arată destul de bine. Trebuie să știți că telefonul este disponibil numai în culoarea neagră. Pe spate vedem și câteva specificații tehnice. Nu le voi citi acum, le voi prezenta pe parcursul acestui material de unboxing și de review. Cum deschidem telefonul, cum deschidem cutia, avem acces la telefon. Trebuie să știți că această cutie era sigilată, spun asta deoarece exact așa cum o vedeți voi aici, accesoriile pe care le veți vedea aici, așa veți primi și voi. Un cablu de încărcare, nu este USB reversibil, avem un micro USB 2.0 standard, încărcare și transfer de conținut, un charger, branduit și el, iHunt, scrie foarte mic aici, 1,5 A din câte îmi dau seama, bateria este de 3500 de mAh, un manual de utilizare în limba română, avem și o folie de protecție din plastic și o lavetă. Și cam atât. Nu avem căști, nu avem husă din silicon. 4G și 499 de lei. Nu uitați, iHunt Like 3 Pro. Cam așa arată telefonul. Este unul modern, aș putea spune, din punct de vedere al ecranului. Este un display 18:9. Partea din spate este complet lucioasă. De fapt, tot telefonul este complet lucios. Atrage amprentele rapid. Vedem deja un setup dual camera, dual LED, senzor de amprente. Ciudat sau nu, cred că este unul dintre primele și singurele telefoane pe care le-am văzut eu cu display de tip 18:9, a cărui capac din spate se poate înlătura, nu înainte să-ți rupi câteva unghii. Am reușit să desfac și capacul, să-mi rup și unghia. Mai puțin contează, trebuie să desfacem acest capac pentru a avea acces nu neapărat la baterie, ci la sloturile SIM. Este un dual SIM, am spus 4G, SIM 1, SIM 2, cartele de tip micro SIM. Memoria internă este de 16 GB, vedeți aici că poate fi mărită cu ajutorul unui card de memorie până la 32 de GB. Senzorul de amprente și bateria de 3500 de mAh, branduit și aici iHunt. Suntem înștiințați că nu trebuie să îndepărtăm bateria, deci cu toate că acest capac lucios din spate se scoate, nu avem acces la baterie. Haideți să punem între timp și capacul din spate, prindem în acești cleștișori. Are un design curbat, atât în partea din spate, așa cum vedeți, cât și în partea din față. Ecranul este unul cu sticlă de tip 2,5D, veți vedea imediat și marginile ecranului cât de mari sunt, însă având în vedere că are acest display curbat, sticla ce acoperă display-ul este ușor curbat la margini, 2,5D, îți va da impresia că acest ecran marginile ecranului sunt puțin mai mici față de realitate. Până să ajungem la ecran, haideți să vedem în partea de jos, avem difuzoare, de fapt difuzor, microfon, nu cred că sunt stereo, vom testa imediat. În partea din dreapta butoane, volum jos, volum sus și mufa pentru încărcare chiar aici.
jack-ul audio, avem și jack audio, difuzor pentru convorbiri, cameră de 2 megapixeli. Din câte mi-am dat seama, nu cred că telefonul are LED pentru notificări. Revenim puțin în partea din spate. Pe lângă senzorul de amprente observăm și două camere. Este vorba de o cameră de 8 megapixeli și una de 2 megapixeli. M-am uitat puțin și în meniul aplicației de cameră. Este o aplicație destul de customizată. Cam atât la capitolul design. Nu dau seama dacă această ramă este din plastic sau din metal. Cred că este metal totuși, greu de spus. Oricum, telefonul cântărește 150 de grame, este destul de bine pentru un display de 5,5 inch. L-am și pornit, vedem imaginea, logo-ul iHunt. Iată și display-ul. Destul de negru, dacă nu-l punem în lumină puternică, asta înseamnă o calitate bună. Eu l-am pornit înainte, am făcut setările inițiale, am instalat și câteva aplicații și un test Antutu. Și până telefonul pornește, trebuie să vă mai spun că are un procesor cu 4 nuclee de la MediaTek, este vorba de MTK 6737, rulează până la 1,3 GB, 2 GB de RAM, 16 GB de stocare, am spus. Haideți să-l și deblocăm. Haide, 1, 2, 3, 4, ok. Iată și interfața principală, există și conectivitate Wi-Fi, avem Bluetooth 4.0, GPS 4G și cam atât. Bateria 3500 de mAh. Este un Android 7.0, ușor customizat, foarte puțin customizat, numai iconițele sunt schimbate de către cei de la iHunt și nimic mai mult. Haideți să vedem dacă zona de meniu este și zona de setări au lucrat aici, se pare că nu. După cum vedeți, la baza ecranului sunt tastele virtual integrate în sistemul de operare, nu avem capacitive. Am căutat, nu am găsit în meniu, din păcate, posibilitatea de a le ascunde și de a avea astfel mai mult loc pe acest display de 5,5 inch cu rezoluție HD și raport 18:9, este un IPS, așadar nu am găsit această setare. Ar fi trebuit să apară aici o săgeată, aceste taste să coboare, mi-ar fi plăcut asta, să rămână mai mult spațiu pe ecranul de start. Este o zonă customizată ușor, cel puțin iconițele sunt schimbate. Haideți să parcurgem repede. Ne oprim asupra, avem Mira Vision, imagini de fundal, sunete, avem și câteva gesturi inteligente. Cu două degete putem schimba imaginea de fundal, am să vă arăt imediat. Alte gesturi inteligente, în galerie, trecem cu palma pe deasupra, schimbăm pozele, la fel și în aplicația de muzică, FM, radio, video și în launcher vom vedea, haideți să vă arăt acum, trecem cu degetul și se schimbă paginile, funcționează destul de bine din câte mi-am dat seama. Încă o dată, ia să vedem. Oricum nu știu cine ar folosi această setare. Ea există, haideți și cu două degete și schimbăm imaginea de fundal, funcționează și asta. Contrast destul de bun al ecranului, nu cel mai bun, însă destul de bun. Nu uitați că el costă 499 de lei telefonul. Am văzut și gesturi inteligente. Mai departe, Smart Motion, ce există aici? Smart Answer, punem telefonul aproape de ureche pentru a răspunde. Smart Switch, Smart Call, put the phone close to the ear to call intrăm în agenda telefonului, selectăm un contact și o persoană în contact și ridicăm telefonul la ureche, astfel va suna automat, îl întoarcem pentru a anula soneria și așa mai departe, alte funcții inteligente. Aplicații, stocare, baterie de 3500 de mAh, economisire inteligentă, economisirea energiei, avem și o zonă specială și cam atât. Ia vedem ce mai avem aici. La optimizarea bateriei nu sunt, doar se deschide o zonă de aplicații. Memoria utilizatori, DuraSpeed, ajută la creșterea vitezei pentru aplicația din prim plan prin restricționarea aplicațiilor din fundal. Putem alege noi ce aplicații să ruleze sau nu în fundal. Atenție, dacă oprim Facebook, YouTube, Messenger, se opresc și notificările, Gmail și așa mai departe. Securitate, conturi, Google, astea deja le știm. Opțiuni dezvoltator am activat. Despre telefon, iHunt Like 3 Pro, versiunea de Android 7.0, versiunea
Android 7.0. Haideți să vedem rapid ce aplicații au instalat cei de la iHunt. Din câte mi-am dat seama, absolut nimic. Iată și avem aici o zonă specială pentru baterie normal, super mod sau extreme mod. Putem optimiza la nivel de software sau hardware acumulatorul, super mod. Voi prezenta astea în materialul de review. YouTube, muzică, Play, Google Play Music, înregistrare voce, magazin Play, le știți deja. Am vrut să vă arăt că nu există aplicații inutile. Haideți să vedem puțin și cum stă iHunt Like 3 Pro la capitolul display. Vă promisesem că vă arăt aceste marginile acestui display. Nu sunt cele mai înguste, însă este totuși un aspect 18:9. Asta înseamnă că telefonul la un display cu un display de 5,55 este mai lung și mai puțin lat față de telefoanele standard de 5,55. La fel se întâmplă și în cazul unei diagonale de 5,7 inch sau chiar 6 inch. L-ați văzut deja pe iHunt S9 flagship sub brand local iHunt. Partea de jos și latura de sus, unde vedem difuzorul pentru convorbiri, dar și camera secundară de 2 megapixeli. Intrăm puțin și pe YouTube, vedem cum se descurcă. Am instalat o aplicație de YouTube, am updatat aplicația, am vrut să spun. Și dacă ciupim ecranul, putem vedea imaginea pe întreg ecranul. O calitate destul de bună, așa cum vedeți. Nu sacadează. Imaginea este cursivă și clară. Unghiuri bune de vizualizare, destul de bune. Haideți să derulăm puțin, vedem cât de repede se încarcă. Sunt conectat la Wi-Fi. O calitate bună, imagini clare. Iată. Cam atât cu YouTube. Intrăm și în Google Play rapid. Instalăm o aplicație, mai vedem încă o dată ecranul și cum se descurcă la capitolul sunet. Este foarte important. Vom vedea dacă există difuzoare stereo sau numai dintr-o grilă se aude sunetul. Instalăm Digi Online. Observăm și cât de repede se descarcă și se instalează o aplicație pe acest telefon cu 2 GB de RAM și procesor 4 nuclee până la 1,3 GB. Încă o dată spun că mi-aș plăcut să scap de aceste taste, să coboare. Cine știe un viitor update să rezolve această problemă. Contrast bun, așa cum vedeți, al ecranului. Deschidem rapid un post de televiziune la calitate maximă. Incidența unei atenționări cod galben și asta pentru că va continua să ningă, se vor mai depune în jurul a 3 cm peste stratul de zăpadă existent deja. Sunetul vine numai de aici. Va diminua treptat în intensitate, cel puțin acum în Mi-ar fi plăcut să audă mai tare, însă haideți să deschidem un alt post de televiziune. Închidem. Să încercăm DigiSport. Este la maxim. Da, mi-ar fi plăcut să se audă o idee mai tare. Dar, totuși, haideți să mai dăm o șansă și intrăm rapid în YouTube. La maxim. Da, se aude mai tare aici.
Ok, ca o concluzie la capitolul sunet, nu este cel mai performant difuzor, mi-ar plăcut să audă mai tare și un sunet mai bogat, să aibă mai mult bas în alte are, dar basul cam lipsește, este o problemă comună a telefoanelor accesibile. Am spus că are două camere foto, vreau să văd dacă senzorul este murdar, da, telefonul s-a umplut rapid de amprente, atrage foarte repede amprentele, partea din spate este din plastic și este complet lucioasă, o șterg puțin. Bun, încercăm încă o dată. Două camere 8 megapixel și 2 megapixel, rezoluția maximă așa cum ne așteptam, urcă până la 8 megapixel, fie că vizualizăm în ecran complet sau standard 4:3. Haideți să vedem rapid să vedem ce opțiuni mai avem aici. Balanță de alb, balanță de alb, mod scenă, proprietăți, imagine, prestabilit, nuanțe, claritate, înalt, saturații, contrast, destul de bine. Antitremur, ce să facem când apăsăm butoanele de volum, sunet, captură, da sau nu, 0 shuttle delay, încă o dată antitremurat, detectare față și așa mai departe, fotografie în rafală, ISO, informații, locație, GPS. Avem și câteva moduri, panorama video, rezoluția urcă până la, cred că HD, proprietăți, imagine, nu, haideți să vedem unde găsim. Setări camere, calitate video înalt sau fin. Nu scrie aici, însă cred că nu este Full HD, rămâne de văzut în articolul de review. Spuneam că sunt câteva moduri: panoramă, video, foto, beauty, fundal blurat, cred că este făcut din soft. Am spus-o de fiecare dată, prefer să nu folosesc această funcție. Tot ce face este să lase un cerc în mijlocul ecranului, un cerc în care imaginea este clară, și restul din soft blurat, destul de neplăcut. Mono, asta înseamnă alb-negru, și captură de noapte. Bun, haideți să intrăm înapoi în modul foto, să facem o fotografie rapidă. Mod foto, 8 megapixel, calitate înaltă. Se mișcă bine în live preview, așa cum observăm. Am fost puțin surprins pentru o secundă, nu mă așteptam. Facem focus, nu mai are baterie, mă rog, 20%, focus, haideți să punem un alt subiect în fundal, să vedem dacă reușește să focalizeze corect. Bun, focalizăm fundalul, să vedem, a focalizat corect și ușor blurat în față. Încă o dată, facem și o poză rapid, fără blitz și cu blitzul activat. Este un dual LED, lumină caldă și lumină rece, din câte îmi dau seama, nu foarte puternic. Bine, este și lumină destul de mult aici. Și o poză. Rezultatele, deschidem, haideți cu galerie, numai o dată, permitem, rezultatele sunt cam acestea. Fac și reclamă la Wizz, fac și reclamă la Ryanair, mă rog, imagini ok, nu fantastice, așa cum v-am obișnuit, voi veni cu un review și pentru camera foto. De fapt, un review complet al telefonului pe site pe android.ro. Acesta a fost materialul de unboxing și scurt review, nu termin înainte de a vă arăta ce scor obține iHunt Like 3 Pro cu 4G în Antutu versiunea 7, 35.065 puncte. Vreau să vă arăt, dacă vă interesează, senzorii pe care are acest telefon. Pedometru nu, umiditate nu, proximitate da, presiune nu, orientare nu, senzor de lumină da, monitorizare cardiacă da, giroscop, temperatură, geomagnetic nu. Deci nu prea mulți senzori. 3500 de mAh, încă o dată display-ul, densitatea de pixel 262 pixel per inch, placa grafică Mali T720. Nu uitați, vă voi pune link în descrierea acestui clip, un link care vă va duce către materialul de unboxing de pe site și galeria foto.